Zi tu ce? Să mănânci sare. Ok. Deci dacă pierzi, mănânci sare, da? Spui sare pe limbă. Bă, mersi pentru trandafir. Ești de acord? Da, da. Sigur? Mhm. Ok. Te pup, Văruțu, mersi mult. Sare de lămâie. N-avem sare de lămâie, doar sare avem. Alexandra, mersi. Boia, te rog. Tim, Sau vrei să o facem cu scorțișoară? O facem cu scorțișoară? ai zis sare, hai, gata. Haideți, băi, gaz, hai să câștigăm și noi meciul ăsta. Da și voi acolo, tap, tap, tap de la puternic. Hai, provocarea de viteză, hai să vedem acolo trandafiri. Alex, după a început deja. Diferite, fiți Stai atenți. puțin, stai, liniștește-te un pic. Stai, Alex, stai. Hai, Alex, acum. Imediat, stați. Acum, Hai, hai, Alex, Văruțu. mama, hai, 11 persoane, hai că reușim, Da.